România a primit, în urmă cu doar câteva minute, vestea la care nimeni nu se aștepta. Turul 1 al alegerilor prezidențiale din țara noastră a fost anulat, iar întregul proces electoral ar urma să fie reluat de la zero, inclusiv de la obținerea semnăturilor. Alina Pușcaș a urmărit cu atenție parcursul alegerilor prezidențiale din România și și-a exprimat de fiecare dată părerea când a simțit nevoia. Și-a ținut fanii la curent cu fiecare etapă importantă, iar acum a venit decizia pe care vedeta o aștepta. La scurt timp după decizia istorică a CCR, Alina Pușcaș a reacționat imediat printr-un mesaj emoționant. Vedeta nu și-a mai putut stăpâni lacrimile și a fost copăleșită. Dar i-a și felicitat pe toți cei care au contribuit la luarea acestei decizii. Cel mai frumos cadou posibil de Moș Nicolae. Nu-mi doream nimic altceva. Mi se pare că pot să respir. Felicitări tuturor celor care ați reușit să stați puternici, cu tot riscul de a lua toate înjurăturile posibile din partea celor care nu au avut niciodată un singur argument. Felicitări tuturor celor care au ținut piept acestui val de ură, acest val de inepții, acest val de niște lucruri de neacceptat. Vă mulțumesc eu din tot sufletul că ați fost aici și ați ținut parte lucrurilor frumoase, a declarat Alina Pușcaș. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.